Am lăsat în urmă adormitul orășel Tingeiri pentru a porni iar la drum prin mohorâtele fiorduri islandeze. Va fi o zi mult mai relax decât cele de dinainte ei. Ne continuăm drumul prin fiordurile de vest. Ne deplasăm spre nord. O să mai vizităm câteva orășele micuțe presărate printre fiorduri. Iar la finalul zilei vom înnopta, deși e un pic impropriu spus în Islanda în perioada asta anului, vom înnopta într-unul dintre aceste orășele, sătucuri de pe marginea unui fiord. Ísafjörður, căsuțe colorate, curățenie. Deja știam la ce să ne așteptăm. Asta urma să fie ziua în care am condus cel mai mult. Dusterul a străbătut drumuri înduite fiord după fiord. Noaptea ne-am petrecut-o la Holmavik, de unde, în mod normal, se fac tururi pentru a vedea balene. Dar noi eram deja mult prea obosiți, așa că ne-am băgat direct la somn. A doua zi am părăsit fiordurile de vest și am ajuns la canionul Koluglufur. Se pare însă că și camera obosise, pentru că s-a decis să nu mai registreze audio. Pentru început, am străbătut la pas canionul lung de 1 kilometru. Apoi ne-am îndreptat atenția spre cascada Kolufoss. Spre seară am ajuns într-o altă zonă spectaculoasă, unde am făcut ceea ce nu trebuie ratat când ajungi în Islanda. Plimbare pe cai islandezi prin natură. După cum puteți observa în fundal, am ajuns la
o herghelie. De aici vom face un tur al împrejurimilor, al dealurilor, văilor, pe niște cai islandezi. Cai islandezi se deosebesc de ceilalți cai prin două lucruri, aș spune eu. În primul rând, sunt mai mici, aș spune că sunt cam cu 50% mai mici decât un cal obișnuit din România. Al doilea lucru prin care se deosebesc este faptul că au mai multe stiluri de mers, printre care și tolt. Este un ritm de mers mai alert în care călărețul nu se mișcă prea mult din șa. Deși calul alergă destul de repede, călărețul stă aproape nemișcat. Bun, hai să intrăm înăuntru și să închiriem niște cai să facem un tur al zonei. Ne-am echipat, ne-am urcat pe căluți și am pornit traseul. Go. How old is he or she? It's a he, and I guess like 11 or 12. Okay, and how old do they get to be? Like 20, 30 or I don't know. Maybe like 30. Okay, 30. Like a good age for them already. Okay. Yeah. Oh. Tiumi a fost ascultător în general, dar avea o fire curioasă. Nu-i plăcea să meargă drept. Nu se simțea bine dacă nu urca sau cobora un deal în plus. What are you doing here? Go back. După vreo oră de mers la pas, ghidul ne-a arătat cum fac tolt caii islandezi. Din păcate, nimeni nu mi-a spus că arăt ca axinte. Când ne apropiaserăm de final, am mai încercat încă un tolt. Cum prindea Tiumi un culoar, cum vroia să depășească. După încă un tolt de final, a trebuit să ne luăm la revedere de la căluț. Oh. So the others can catch Yeah, up. yes, sure. Take off the reins now. Yeah, grab basically over the ears. Yeah. And pull the bridle down, just like that. Over the years like this? Yeah. Yes. Don't want to hurt him or something. Oh, Let go of the bit. and here also? The bit. Stop chewing the bit. You're so nice, aren't you? Yes. And? Stop chewing the bit. Okay. Good job. That's how you do it. Do I open it or just I know, just pull it like over here. Yeah. Wait. Plimbarea pe caii islandezi, o activitate, repet, de neratat în Islanda. În episodul următor, o cascadă lată, o cascadă înaltă, o cascadă puternică.